ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre diferența dintre tulburarea obsesiv-compulsivă și tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă. Aparent sunt același lucru, pentru că se numesc la fel și tocmai de aceea foarte multă lume le confundă între ele. Însă este o mare diferență între acestea două. Pentru că tulburarea obsesiv-compulsivă este o tulburare de anxietate și intră la capitolul boli tratabile medicamentos. După cum știm deja din toate edițiile pe care le-am făcut, tulburările de personalitate, cum este tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă, sunt caracterizate de un pattern rigid și disfuncțional de funcționare pe termen lung. Nu este o boală, este o disfuncție permanentă. Ceea ce face ca acești oameni care au tulburări de personalitate să se comporte diferit și în mod special să fie dificil și chiar foarte dificil. Am tot vorbit despre tulburările de personalitate, în mod special despre narcisic, însă frecvent sunt amestecate sau confundate tulburarea obsesiv-compulsivă cu narcisicul. Și tocmai de aceea și vreau astăzi să facem această diferență între tulburarea de anxietate obsesiv-compulsivă și tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă, ca urmând, într-o ediție viitoare, să facem și diferența dintre tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă și tulburarea de personalitate narcisică. Și vă voi spune la momentul potrivit și de ce anume. Deseori se confundă între ele și deseori se găsesc împreună. Ca să intrăm un pic în subiect și să nu prelungesc această introducere foarte mult, vom începe cu tulburarea obsesiv-compulsivă, tulburarea de anxietate. Este caracterizată de obsesii și compulsii, după cum îi spune și numele. Obsesiile sunt idei iraționale, intruzive, nedorite, care deranjează persoana. Nu și le propune, nu se gândește la ele, însă apar repetitiv, în mod constant și obligă la descărcarea tensiunii pe care o provoacă prin compulsie, respectiv acte și comportamente repetitive menite să descarce această tensiune. Când avem în vedere tulburarea obsesiv-compulsivă, ne putem gândi la acei oameni care verifică de 10 ori, de 20 de ori, dacă au închis lumina, dacă au închis aragazul, dacă au încuiat bine ușa, dacă n-au uitat cheile sau telefonul acasă sau la birou. Depinde de situație, pentru că atunci când o persoană are tulburare obsesiv-compulsivă, aceste idei obsesive, intruzive, sunt legate de orice. Le putem vedea foarte ușor în comportament, în compulsiile despre care vorbeam. O persoană care este obsedată de curățenie și de microbi și de îmbolnăvire, o regăsim în spălatul pe mâini, obsesiv, până își face răni, efectiv. Și atunci, vedeți, este vorba despre o tulburare care se tratează medicamentos în principal și însoțit, bineînțeles, și de psihoterapie, pentru că sunt aceste două componente. În primul rând, anxietatea care trebuie drenată, trebuie liniștită tensiunea și în al doilea rând este componenta ideii. De unde până unde vin aceste idei care intruzează și sunt iraționale. Persoana care are tulburare obsesiv-compulsivă știe foarte bine că aceste idei sunt iraționale. Știe foarte bine că aceste compulsii pe care le are nu sunt justificate și nu sunt normale.
Persoana care are tulburarea obsesiv-compulsivă știe că nu este în regulă, știe că este bolnavă, știe că are o problemă. Ca atare își conduce toată viața în stres și anxietate. Fiind o tulburare de anxietate, medicamentos se tratează anxietatea. Și din punct de vedere psihoterapeutic se tratează aceeași anxietate, dar mai mult decât atât sursa ei. De unde pornim către această compulsie? Ideea irațională, când s-a născut și de ce. Este adevărat, aceste persoane suferă foarte mult pentru că este cumplit să fii conștient, să înțelegi ce ți se întâmplă și să nu poți să te oprești. Majoritatea persoanelor din jurul persoanelor care sunt afectate de această tulburare spun pur și simplu nu te mai gândi, pur și simplu oprește-te, pur și simplu nu te mai spăla pe mâini și nu mai verifica, asumă-ți riscul și vedem ce se întâmplă. Dar ar fi atât de simplu, pentru că aceste idei intruzive, de aceea se numesc intruzive, pentru că ele nu sunt determinate de ceva, nu sunt generate de ceva anume și mai mult decât atât sunt incontrolabile. Persoana oricât de mult ar face eforturi, nu poate să se oprească de la asta. Nu are cum. Ca să diagnosticăm o persoană cu tulburare obsesiv-compulsivă, este important să existe obsesiile, să existe descărcarea în compulsie, iar acest lucru să-i consume foarte mult timp și foarte multă energie într-o singură zi. Nu este o singură zi izolată, ci este în fiecare zi. Dar când contorizăm efectele pe care le produce într-o zi normală de viață. De câte ori te întorci de la muncă sau de pe drum să verifici dacă ai închis aragazul sau lumina? Câtă energie depui în asta? De câte ori verifici dacă ai închis ușa la birou? De câte ori verifici dacă ai dat proiectul șefului? Toate lucrurile acestea sunt consumatoare de timp, sunt menite să dreneze această anxietate perpetuă, însă ele duc la erori. Petrece atât de mult timp omul ca să descarce această tensiune în comportamentele repetitive, încât ajunge să fie disfuncțional într-o viață normală. Când vorbim despre tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă, avem o dinamică diferită. Sunt acei oameni care sunt perfecționiști, atenți la detalii, foarte meticuloși, caută tot timpul să vadă toate detaliile, să fie totul perfect. Problema este că acest perfecționism este extrem de consumtiv și de cele mai multe ori nu ajunge să-și termine treburile la timp. De asemenea, la muncă sunt workaholici. Preferă să stea la muncă și să verifice fiecare detaliu, chiar dacă a mai verificat de 5-10 ori, mai verifică și a 11-a oară și a 20-a oară, totul doar ca să fie perfect, să nu existe nicio greșeală. Nu acceptă greșelile, iar acest timp și această energie de obicei conduce către imposibilitatea de a ține pasul cu sarcinile și cu treburile pe care le-au de făcut. Nu mai vorbim de cantitatea de energie care este sever afectată, astfel încât nu mai rămâne timp de alte activități. Teoretic am spune, da, e angajatul perfect, nu stă mult la muncă, stă peste program, lucrează totul în detaliu, tot ce iese din mâna lui este perfect. Pe de altă parte, faptul că nu își respectă termenele sau faptul că ajunge la epuizare este o problemă severă, chiar și pentru angajator. Acești oameni, când le spui să o lase mai moale și să
mai lase lucrurile să și fie, că nu este nevoie de atât de mult perfecționism în toate detaliile, se supără foarte tare. Pentru că ei sunt foarte rigizi și foarte încăpățânați. Foarte, foarte încăpățânați. Când le intră o idee în cap, nimeni și nimic pe această lume nu îi poate convinge de altceva. Foarte rigizi în principii, în valori. Ei sunt singurii care știu cum trebuie făcut un lucru cel mai bine și corect. Pe lângă faptul că probabil că este de la sine înțeles că dacă este un perfecționist și doar el le știe pe toate, este foarte greu să mai lase și pe altcineva să mai facă lucruri. Sau este greu să delege pe altcineva să preia sarcini. Dacă într-un final reușește sau își înfrânge instinctul de a spune nu și acceptă ca altcineva să facă o sarcină de orice fel, oricât de banal ar fi, chiar și spălatul vaselor sau datul cu aspiratorul sau absolut orice, trebuie făcut într-un anume fel, într-o anumită ordine, stă acolo și verifică dacă respectă toți pașii, dacă a făcut un tocmai. De cele mai multe ori au probleme în relații pentru că tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă este dominată de frustrare. Veșnic nu este bine pentru că nimic nu este perfect. Și vrând să facă toate lucrurile perfect, se adună foarte multe lucruri de făcut și ajung să nu mai facă față. Ori sunt frustrați pentru că lucrurile nu sunt perfecte, ori sunt frustrați că nu fac față la toate lucrurile pe care le-au de făcut, ori sunt frustrați că ceilalți îi contestă și le spun că nu este nevoie să fie chiar așa, se poate și altfel, se poate și mai ușor și mai simplu. Se simt neînțeleși, nerespectați și neapreciați la adevărata lor valoare. Iar asta este o mare, mare problemă. Spre deosebire de persoanele care au tulburarea obsesiv-compulsivă, care este boala, tulburarea de anxietate, când vorbim despre persoanele care au tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă, ei consideră că aceste idei obsesive intruzante fac parte din sistemul lor de principii și valori, fac parte din identitatea lor. Ei se identifică cu aceste idei iraționale, obsesive. La un anume moment nici nu realizează cât de obsedante sunt ideile până nu ajung la un anume prag cu această frustrare pe care nu mai pot tolera, care începe și îi afectează și îi face să fie agitați și furioși, să se descarce unde nimeresc, să fie foarte critici, să ceară foarte mult de la ceilalți oameni. În general au standarde mult prea ridicate și nu vorbesc despre standarde ridicate vis-a-vis de ceea ce merită ei, nu știu, în funcție de statut sau de lucrurile pe care le-au dobândit în viața lor, ci mă refer la standarde exagerate, utopice, ideale, pe care practic nimeni nu le poate atinge niciodată. Au aceste standarde vis-a-vis de ceilalți. Acele standarde sunt și vis-a-vis de propria lor persoană, doar că ei consideră că au capacitatea să se autoperfecționeze în permanență. Și atunci avem această dinamică de neconștientizare de sine. Dacă persoana care suferă de boala obsesiv-compulsivă este foarte conștientă ce se întâmplă, este foarte conștientă că este afectată, că are o tulburare, că trebuie să se trateze și merge să se trateze. Când vorbim despre personalitatea obsesiv-compulsivă, ei nu realizează acest lucru. Pentru ei este normal să vrei totul.
Normalul este să vrei să fii perfect și să vrei ca toată lumea să fie perfectă, să ai scopuri și standarde ideale și idealizate și de asemenea se pare foarte normal să critice și să critice tot timpul. Și critică și de asemenea se supără când ceilalți renunță pur și simplu. Pentru că la un moment dat nu mai au capacitatea de tolera și se retrag. Iar atunci persoanele care au această tulburare de personalitate se supără foarte tare. Se supără pe moment și după aceea spun ok, oricum nu era nimic de capul tău, erai incapabil să te dezvolți, incapabil să te perfecționezi, să evoluezi, degeaba am stat cu tine, am pierdut timpul. Adică trec foarte repede de la o polaritate la alta, de la supărarea trădării la, de fapt, nu meritai atenția mea. Știu, sună puțin, că de asta și zâmbesc, sună puțin cu personalitatea narcisică. Tocmai de aceea am zis că într-un episod viitor voi aduce această diferențiere între obsesiv-compulsiv și narcisic, pentru că au elemente în care pot fi foarte ușor confundați, deși întotdeauna când facem o evaluare sau o diagnosticare trebuie să avem în vedere mai multe criterii. Trebuie să bifăm cel puțin 7 din 9 criterii de diagnosticare. Este imposibil să fie doar un criteriu sau 4 criterii din 9, pentru că atunci nu mai avem o tulburare, ci avem numai o tendință. Pentru că îi plac foarte mult regulile la care ține foarte mult să se respecte ad literam și, evident, în cel mai mic detaliu, sunt foarte rigizi. Am mai spus deja că sunt și foarte critici, pentru că ei consideră că numai critica te poate conduce către perfecțiune. Este principiul lor de viață pe care îl aplică cu determinare și nu invariază. Aceasta este o mare problemă la ei. Sunt extrem de inflexibili. Privind normele etice, morale, ei nu sunt flexibili, nu vor să accepte că există și altceva decât absolutul. Și nu neapărat nu vor, cât nu pot. Mintea lor a creat această idee, această fantezie a perfecțiunii și se ține cu dinții de ea. Insistă și face orice doar ca să rămână acolo. Pentru că este singurul pattern pe care îl suportă. În rest, nu poate accepta, nu poate tolera și are crize de furie. De exemplu, minciuna este un trigger pentru o persoană cu tulburare obsesiv-compulsivă. Este un trigger care poate determina o furie foarte puternică. Dacă persoanele cu tulburare obsesiv-compulsivă, tulburarea de anxietate, furia este determinată de anxietate și depresie la un loc și se repercutează în niște atacuri sporadice de furie. Când vorbim despre tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă, avem această furie care este venită din frustrare, este acumulată, explodează și când explodează face ravagii, pentru că nu se poate opri, obsesia este prezentă. Desigur că există și o capacitate empatică foarte mică. Are capacitatea de a înțelege emoțiile celuilalt, dar venind în contrapartidă cu emoțiile de furie și frustrare și cu imposibilitatea de a opri ideile obsesive, se autoalimentează. Dacă îi se pare că ai mințit,
nu se poate opri din a te acuza, a te critica, a face orice. Merge și până la violență fizică dacă își pierde controlul. Iar deși este un mare amator de control, ca să zic așa, este de dreptul freak control, iubește controlul, nu poate renunța la el, nu poate da drumul nici măcar un pic la control, însă atunci când este vorba despre furie și despre un trigger cum este minciuna, care este contestat, de acolo pleacă furia care, dacă se insistă, poate ajunge la un comportament violent. După cum vedeți, există o diferență esențială între cele două, pentru că, într-un fel, este omul care este conștient de faptul că are o afecțiune, caută tratament, în relațiile lui nu lipsește empatia, comunică, spune, încearcă să evite simptomele, încearcă să evite situațiile care îi provoacă aceste reacții, încearcă să-și țină sub control tulburarea și cu totul altceva este o persoană care este formată așa, care nu este conștientă de aceste deficiențe și care consideră perfecționismul său ca fiind o valoare. Este o valoare să fii foarte bun în orice, este o valoare să cauți perfecțiunea în orice, este o valoare să-ți păstrezi principiile și valorile invariabil și neinfluențabil de oricine și de orice situație. Are drumul său pe care merge, are standardele sale pe care le ține și îi obligă și pe ceilalți să fie tot acolo. Desigur, vine și lipsă de empatie, pentru că deși o are, nu manifestă un răspuns emoțional la trăirea celuilalt, ci mai degrabă opusul, pentru că să plângi înseamnă să nu fii perfect. Să nu fii perfect înseamnă că trebuie să oprești asta ca să devii perfect. Dacă tu plângi și eu te consolez, înseamnă că suntem imperfecți amândoi. Eu trebuie să mă opresc din asta, ca atare, ceea ce fac eu ca obsesiv-compulsiv este să te oblig pe tine să tinzi către perfecțiune și nu-ți mai dau voie să plângi și nu-ți țini sonul. Sigur, există și frică de intimitate, cu cât se apropie mai mult, cu atât mai mult pierde controlul asupra emoțiilor sale, asupra relației în sine, pentru că există și celălalt și atunci devine din ce în ce mai constrângător, mai limitativ, mai punitiv, mai critic. Este foarte dificil un astfel de om în relații și tocmai de aceea, în general, persoanele se simt excluse, abuzate, chiar dacă, practic, obsesiv-compulsivul nu spune decât eu am vrut să fii mai bună și nimic mai mult. N-am vrut să-ți fac rău, tu ai interpretat-o greșit, eu știu ce trebuie făcut, eu știu ce este corect, eu fac ce este corect pentru că eu tind către perfecțiune. Și eu evoluez, eu mă upgradez, tu, dacă nu faci ca mine, înseamnă că nu vrei să evoluezi și rămâi acolo unde ești, dar nu mai ești demnul de mine. Patternul rigidității, indiferent dacă realizează sau nu realizează, pentru că are vagi momente de luciditate, ca să spun așa, după ce pierde o relație, se gândește dacă a greșit cu ceva, se gândește în scopul de a se autoperfecționa și nu în ideea că într-adevăr a greșit.
vrea să știe ce a greșit, în momentul în care le află, le respinge, pentru că asta este, face parte din identitatea lui și atunci chiar dacă își dorește să știe, nu își dorește să le schimbe. Persoana cu tulburare de personalitate obsesiv-compulsivă nu vrea tratament. Ajunge doar cu forța, doar dacă este șantajat, în cazul în care permite să fie șantajat. Dar altfel nu. Nu, pentru că nimeni nu știe mai bine ca el ceea ce este corect și ceea ce trebuie să facă. Nimeni nu înțelege principiile și valorile lui corecte și nimeni nu se poate ridica la înălțimea perfecțiunii sale. Dificil. Dificil de trăit cu un astfel de om. Dificil de ajuns undeva. Pentru că scopurile sale, bineînțeles că sunt egoiste și oricine altcineva ar participa la asta nu face decât să strice dinamica și întotdeauna ajunge la concluzia că dacă se ocupa singur de asta, ar fi obținut un rezultat mai bun și era mult mai bine. Iată că astăzi am descoperit diferențele dintre aceste două tulburări. Diferențele sunt semnificative pentru că tulburarea obsesiv-compulsivă se tratează medicamentos și se ține sub control, iar omul are posibilitatea să-și trăiască relațiile sociale, să-și trăiască manifestările propriei sale personalități în mod liber, ca să spun așa, necontaminate de boală. Pe când atunci când vorbim despre tulburarea de personalitate, nu se poate întâmpla acest lucru pentru că deja s-a format așa. Studiile în general fac această legătură. Există și oameni care au tulburarea fără să aibă personalitatea. Sunt și oameni care au tulburarea de personalitate fără să aibă tulburarea de anxietate. Dar sunt și oameni care le au împreună. Și sunt persoane care au tulburare de personalitate obsesiv-compulsivă și au și tulburarea de anxietate obsesiv-compulsivă. Iar acolo lucrurile se complică și mai mult. Este un amalgam de semiconștientizare, de multă anxietate, extrem de multă furie, însă comportamentul este un pic diferit. Este mai evitant, mai retras, mai mult non-asertiv și mult mai mult furios. Însă acesta este un subiect pentru o altă ediție. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și până data viitoare, rămâneți în echilibru.